maxim o oră să fim în port, la Chiaramonti, și de acolo să vedem cum prinde feribos pe Tasos. Sper să nu fie aglomerat. Virați la dreapta. Dacă vă place conținutul de pe canalul meu și informațiile oferite vă sunt utile, vă rog frumos să vă și abonați. Pe mine asta m-ar ajuta foarte, foarte mult. Vă mulțumesc! Într-un kilometru, continuați tot înainte pe rampă.
Urmăriți strada la dreapta. La prima parte am plătit 40 de cenți, iar la a doua 1 euro. Deci 1 euro și 40 de cenți între Nea Iraglița și ieșirea de pe autostradă de după Kavala. În 500 de metri, virați la dreapta. Pic agresiv și... Virați la dreapta. În 700 de metri, virați la stânga. Și atunci o linie dreaptă către Tasos. Virați la stânga. Da. Trebuia să venim. Acum mai repara și aici din drum. Pe dreapta e aeroportul din Kavala, care de fapt e mai aproape de Chiaramonti. Avionul ăsta e de nu știu câți ani aici, abandonat. Văd că nu e niciun avion pe pistă, mic. Da, Alexandru cel Mare se numește aeroportul. Gata, am trecut. Mai avem vreo 10 km de aici până în Chiaramonti. Trecem prin 2 sate, parcă. Ne apropiem acum de unul din ele. În partea aia se vede Tasos, nu știu dacă se vede pe camera. Ar trebui să se vadă. Tot mai aproape și tot mai aproape. Semafoarele cu galben intermitent semnalizează că urmează semaforul. Să nu-l ratezi. Mai 9 km până în Chiaramonti. Pare aglomerat din partea asta, de că a venit un feribot, cred că de așa aglomerat de pe contrasens. Nu ne urcăm pe Tasos Link. Nu ne urcăm. Cumpăr băt de pescuit și pescuit dacă e acolo. Tasos Link e un feribot mai răblăgit. Că cea mai săracă firmă. Am fost odată cu el de... Hai de cap. Săptămâna mirosată a motorinei. Da, ne-a fumat de... Băi, era și în față, oare? Tăr. Nu știu.
Ați ajuns la destinație. Destinația se află pe dreapta. Super! Uite, Anasa merge acum. Fain, asta e fain. Cu ăsta mergem? Sau? Cambrin? Nu. S-ar putea să nu mergem cu ăsta totuși. Mai o... Eu o să cobor aici și merg să plătesc. €30. Am calculat noi cât ne costă, dacă mă înțeleg cu ăștia. Că de obicei avem probleme, că nu toată lumea știe că Fordul B-Max, ceea ce avem noi, este mai mic decât... Am ratat ceva sau? Nu, decât 4,25 metri. Ce aproape ai trecut de oglindarul ăla. Uite, tasul linkul. Deci nu vine de treaba, cu pe oricare oricăm e bine. Dar nu cred că îl prindem pe ăla, o să stăm un pic aici. Că părea cam plin. €20 ar trebui să fie mașina și €5 de persoană. Cobor. Calimera! Fiecare companie are deșeuri aici.
Romi bucuros că nu parchează vitezul. Mi-a patinat odată când l-a băgat în cală și nu mai vrea de atunci, are emoții. Să sperăm că iese mașina întreagă de pe feribot, că au fost foarte multe cazuri în care mașina s-a zgâriat sau au zgâriat-o alții, nu s-a zgâriat singură. Se duce pe dincolo. Bate și autocarul acum. Voi face o filmare și cu turul feribotului pe care o să o postez într-un vlog viitor, așa că nu uitați să vă abonați. Pe mine m-ar ajuta asta foarte, foarte mult. Mulțumesc! Și pe Romi. Am spus că ne întâlnim aici în față. La ce? Da, puteți să vezi, dar cred că e închis. Că mă doare spatele, îmi vine să vomit. Sunt toate actele acolo. Hai că mă duc eu atunci. E închis. Ne-a luat pentru mai mare de 4,25. Dar n-a nici cum. Tot aia spunea. 35. Da, trebuie să dai 30. Păi nu. Da, te-ar dracu. Trebuie dincolo la casă, spune că are 404, de ce am plătit? Era mult. Surprinzător, nu sunt așa multe mașini de România. Partea din față aici doar două. Am văzut, așa noastră, un pic mai în spate. De Moldova, greci, sârbi, turci, uite, iarăși turci. Și eu spre ieșire, că Romi iese repede.
În zilele viitoare voi posta vlogurile cu ceea ce am făcut pe insulă. O să stăm 8 nopți aici, 8 zile. Și o să pun ce am făcut în fiecare zi, ce am vizitat, ce am mâncat. Așa că nu ezitați să vă abonați, neapărat. Că n-am mai știut pe care am urcat. M-a supărat fața aia de la casă. Nu e mult, 5 euro, dar nu e corect. Peștișorii și apa curată din Casus. Plaja Tarsană se vede în partea aia. Cum ziceam, toate plajele din zona asta sunt cu pietriș. E frumos, dar apa e mai rece. Totdeauna unde e pietriș e și apa mai rece.